Cred în educație. În educație fizică și sport. Cred. Sunt Cătălin Ganera și vă prezint mijloace specifice pentru dezvoltarea vitezei, de execuție, deplasare și în condiții de coordonare. Tema se adresează clasei a 5-a, competenței generale numărul 2, și anume utilizarea achizițiilor specifice educației fizice și sportului în vederea propriei dezvoltări fizice armonioase și a capacității motrice, respectiv competenței specifice 2-3, recunoașterea exercițiilor simple pentru dezvoltarea calităților motrice de bază. Capacitatea motrică cuprinde deprinderi motrice care pot fi de locomoție, manipulare și stabilitate, la care se adaugă calitățile motrice de bază, și anume viteza, îndemânarea sau capacități coordinative, forța și rezistența. Viteza te ajută să execuți cu rapiditate mișcări cu întregul corp sau doar cu segmente ale acestuia într-un timp cât mai scurt. Ea se poate dezvolta pe toată durata anului școlar. Locul în lecția de educație fizică este, după veriga, influențarea selectivă a aparatului locomotor. Nu este recomandată planificarea dezvoltării vitezei în aceleași lecții cu dezvoltarea îndemânării și cu formarea deprinderii motrice din atletism, alergarea de viteză. Formele de manifestare ale vitezei sunt viteza de reacție, viteza de execuție, viteza de repetiție, viteza de deplasare și viteza în combinație cu celelalte calități motrice de bază. În clasa a 5-a, dezvoltarea vitezei va urmări viteza de reacție, viteza de execuție, viteza de deplasare și viteza în condiții de coordonare. Viteza de execuție reprezintă rapiditatea cu care se execută o mișcare. Aceasta depinde de nivelul de dezvoltare al forței. Se pot folosi ca mijloace schimbări rapide ale poziției corpului, acțiuni motrice foarte bine cunoscute din punct de vedere tehnic, procedee tehnice din diferite discipline sportive, ca de exemplu pasa, aruncarea, șutul și altele. Pentru dezvoltarea vitezei de execuție putem folosi schimbări rapide ale poziției corpului la semnal. De exemplu, din ghemuit sau culcat facial sau dorsal sau din altă poziție, la semnal, trecere în stând și invers. De asemenea, se pot da sarcini suplimentare, de exemplu, palmele să fie situate pe cap, pe umeri, pe șolduri, etc. Viteza de deplasare reprezintă capacitatea de a parcurge o distanță într-un timp cât mai scurt. Se pot folosi ca mijloace acțiuni motrice simple care vor cuprinde deplasări rapide pe diferite distanțe. Pentru creșterea gradului de atractivitate se vor organiza diferite ștafete. Pentru dezvoltarea vitezei de deplasare se pot folosi deplasări în viteză maximă pe distanțe scurte, precedate de acțiuni rapide executate pe loc. De exemplu, alergare cu genunchii sus, la semnal, deplasare în viteză maximă. Sărituri ca mingea pe loc, la semnal, deplasare în viteză maximă.
Acțiunile rapide pe loc pot fi executate cu fața sau cu spatele la direcția de deplasare. Viteza în condiții de coordonare este o calitate motrică combinată. Se pot folosi ca mijloace acțiuni motrice care să cuprindă forme de manifestare ale vitezei combinate cu diferite componente ale îndemânării sau coordonării. Sunt de preferat ștafetele. În clasa 5-a, mijloacele privind dezvoltarea vitezei în condiții de coordonare sunt acțiuni motrice care combină, pe de o parte, viteza de reacție, de execuție, de deplasare și, pe de altă parte, îndemânarea, și anume coordonarea acțiunii segmentelor față de corp, manevrarea de obiecte și echilibrul. Ștafetă. În coloană pe 2, 3, 4 șiruri, primul elev are două mingi. Traseul conține două cercuri și un punct de întoarcere. La semnal sonor sau vizual, elevii se deplasează cu viteză maximă și așează câte o minge în interiorul fiecărui cerc de pe propriul traseu, după care ocolesc punctul de întoarcere și se întorc la următorul coleg care, tot în viteză, ridică mingile din interiorul cercurilor și le predă următorului coleg. La repetarea următoare se vor schimba rolurile, cei care au depus mingile le vor ridica. Variante. Același elev la dus depune mingile și la întors le ridică. Sau se pot folosi mai multe obiecte, ca de exemplu sticle de plastic, care să fie așezate sau ridicate din interiorul cercurilor. În coloană pe 2, 3, 4 șiruri, traseul conține 2, 4 cercuri și un punct de întoarcere. La semnal sonor sau vizual, elevii se deplasează cu viteză maximă și pășesc în interiorul unui cer pe care îl îmbracă, de jos în sus. După aceasta, își continuă deplasarea în viteză maximă la următorul cer cu care procedează la fel. După care, ocolesc punctul de întoarcere și se deplasează în viteză la următorul coleg care realizează același traseu. Variante. La repetarea următoare se îmbracă cercul de sus în jos. Se poate realiza îmbrăcatul cercului de jos în sus la dus și invers la întors. Se pot realiza și alte combinații. În coloană pe 2, 3, 4 șiruri, traseul conține 4-6 jaloane. La semnal sonor sau vizual, elevii se deplasează cât mai rapid, folosind alergarea șerpuită printre jaloane la dus și alergarea de viteză la întoarcere. Se va preda ștafeta colegului următor. Variante. Se poate folosi alergarea șerpuită și la dus și la întors. Se pot folosi și alte poziții ale corpului la plecare, stând pe un picior, ghemuit, etc. Materialele filmate au fost realizate la școala gimnazială cu clasele 1-8, numărul 1 Cernavodă, județul Constanța. Mulțumire elevilor îndrumați de profesorul de educație fizică și sport, Daniel Băietu. Cred în educație. În educație fizică și sport. Cred.